luterană și calvinistă. Asta mi-a spus-o chiar un pastor luteran. Mi-a spus că în religia lor de multe ori păsările sunt asociate cu sufletul. Și ideea cumva din spate era că atunci când se trezește trupul, sufletul să fie cel care îi dă deșteptarea. De au ei un cocoș pe Biserica Verde de pe Moților. Și de ce biserica are cocoș și ceasul are cuc? Păsările în general sunt asociate. Probabil Deci nu încăpea Zice cocoșul. că atunci când cântă cocoșul dimineața lângă spiritele rele, de era unul din simboluri. Dar asta e cam păgân. Era la începutul creștinismului, Acum se deci că el combina. aduce zorile prin cântecul lui și al E lui. mult mai adânc decât o zis luteran, am înțeles. Dar de ce se zice să bați în lemn? De la tot. Pentru că se zice că în lemn este spiritele bune ale pădurii. Și atunci când zici ceva să te bați în lemn ca să ceri ajutorul, să te protejeze de rău de care vrei să te ferești. Și cu sarea? Ce sare? Dar aruncați în spate, se scoate noroc sau Să arunci în spate sare, în general sarea se referă că alungă spiritele rele și atunci arunci în spate ca să te alungi spiritele rele care ar fi în spatele tău și aud ce vor să zici. De ce sare?